Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Fac astăzi citirea pentru weekend, pentru vibrația numerelor 14 și 15. Le vom lua pe rând. Pentru 14 avem vulpea în Lenormand și temperanța în tarot, iar pentru data de 15 avem diavolul și ursul. Le voi citi și separat, dar și în combinație, pentru că este foarte interesant mesajul. Un weekend plin de acțiune, un weekend plin de putere. Vulpea de sine stătătoare reprezintă în mod evident ceva ce poate fi înșelător. Ursul simbolizează putere. Cred că toți ne amintim de povestea Ursul păcălit de vulpe. Oricât de puternici am fi, este important să rămânem într-o stare de vigilență în acest weekend, pentru că de la cel mai apropiat până la cel mai îndepărtat suflet cu care voi puteți interacționa, s-ar putea să aibă o agendă proprie. S-ar putea, da? Nu acuzăm pe nimeni. Apoi, în tarot, temperanța vorbește despre echilibrul dintre energia feminină și energia masculină. Despre diplomație, despre calm, despre relaxare, despre a rămâne într-o stare de meditație, într-o stare de recepție, într-o stare care să vă odihnească mintea. Diavolul este o carte de putere. Ambele cărți, în seturile clasice, vorbesc despre dualitate, despre conceptul de yin și yang și despre alegerile pe care noi le facem. Dacă temperanța ne împinge către echilibru, diavolul ne împinge către putere, către alegeri. Diavolul, ca și carte de sine stătătoare, nu este o carte rea. Nu există un plan de conștiință rău sau o inițiativă rea, ci există diferite frecvențe prin care noi putem manifesta ceea ce dorim. Diavolul reprezintă și erotism, diavolul reprezintă și magnetism și atracție fizică deosebită și desăvârșită. Drept urmare, aceste două cărți în combinație din tarot, temperanța și diavolul, spun să ne calmăm un pic, căci dacă ni se aprind călcâiele, cum este vorba pe la noi, s-ar putea să ne păcălim. S-ar putea să obținem ce ne dorim, dar să fie ceva de scurtă durată, să nu fie chiar în beneficiul nostru. De asemenea, aici vulpea și temperanța vorbesc despre atenție că s-ar putea pentru o condiție medicală să fi fost la doctor și să vi se fi pus un diagnostic greșit. Greu de crezut, însă fiți cu băgare de seamă. Iar puterea cu diavolul este clar un orgoliu ieșit în comun sau o atitudine dominantă. Deci posibil să vă intersectați cu cineva care să știe să manipuleze o situație, care să vă poată atrage într-o capcană, cu vorbă dulce, prin puterea sa de seducție, pentru că aceasta va fi o formă de putere prin care vă poate domina. Evident, se poate. Există potențialuri. Nimic nu este bătut în cuie. Ce mai avem aici? Ce mai pot simboliza aceste cărți? Mai pot simboliza niște vești pe care le puteți afla de la locul de muncă, despre un șef, despre o șefă sau cineva să vă propună o afacere, așa din senin, dar asupra căreia de asemenea trebuie să fiți atenți și asupra persoanei și asupra propunerii. Vom vedea cum se leagă de cărțile noastre de tarot astăzi. Ce influențe mai avem?
Vulpea înseamnă și inteligență, lângă temperanța care simbolizează mintea, intelectul, care spune că puteți găsi o soluție viabilă pentru voi, astfel încât să nu vă lăsați afectați de o anume situație, circumstanță, împrejurare care se poate prezenta pentru voi zilele acestea. Că puteți mirosi de la distanță ceva ce vi se pare că nu este în regulă. Marte care este în Gemeni și care în curând își reia mersul direct. Interesant, după ce am aflat atâtea vești, după ce ne-au fost transmise atâtea informații, acum avem șansa de a le reevalua, pentru că Marte iese din retrogradare, în timp ce Mercur este încă retrograd. Adică ceea ce am primit noi ca informație până acum, din toate direcțiile, este real, este într-adevăr ceea ce se întâmplă. Această carte vine și face apel la luciditatea noastră și la realismul nostru. Deși Marte simbolizează acțiunea, guvernatorul semnului în care Marte se află acum este Mercur, care vorbește despre structură mentală și odihnă mentală. Deci este un weekend în care este bine să vă odihniți mintea. Și aici avem fertilitate. Ceva poate să ia amploare foarte ușor, să pară că a rupt din bazmă evenimentul sau contextul în care vă puteți regăsi. Să fie ceva de genul: cât am așteptat asta, cât am așteptat să aud asta, cât mi-am dorit asta. Dar amintiți-vă că aici totul poate fi pus sub un semn mare de întrebare. Am arhetipul leului, care vorbește despre atenție. Poate mă încânt că cineva îmi dă atenția pe care mi-am dorit-o foarte mult timp și trebuie să fiu lucid. Numărul 29 însumat dă 11, liberul arbitru. Atenție că decizia vă aparține către ce vreți voi să vă îndreptați și ce alegeți să credeți. Bun, să vă mai arăt un diavol în altă carte, deci atenție că puterea de seducție, weekendul acesta, este la cote maxime, plutește erotismul în aer. Sau pasiunea, atracția, temperanța mai înseamnă și telepatie, să aveți așa niște stări de simțire, să vi se facă pielea ca de găină pe voi. Și să nu știți de ce. Pentru că totul se conectează prin mentalul colectiv, telepatia există, suntem toți energie. La relație, plan material, sănătate. Relație, plan material, sănătate. La relație, exact cum spuneam, veți avea de ales dacă să vă lăsați captați de această putere de seducție a cuiva sau să rămâneți în poziția voastră actuală în cazul în care deja ați decis ce vreți să faceți. Acest weekend vine cu incertitudini. Tocmai de aceea temperanța vă poate ajuta să luați decizia corectă, să rămâneți într-o stare de echilibru, să nu treceți de la agonie la extaz foarte ușor, ci să aveți mintea lucidă. Aici regina de bute știe ce vrea, este magnetică, este sexy și atrăgătoare. Persoana la care vă gândiți voi va fi delicioasă, cel puțin în mintea voastră, în acest weekend. Sau vă veți gândi așa cu pasiune, vă apuc așa deodată. Trebuie să echilibrați această idee, trebuie să
vă calmați un pic și să vă liniștiți atât emoțional cât și mental. În zare este pentru voi soarele. În zare pentru voi este o soluție optimă. Important este ca voi să alegeți. Mă las cucerit, mă las recucerit, intru în joc sau rămân aici unde am grijă de sufletul meu. Nu spun că revenirea aceasta sau că tot ceea ce veți simți voi, așa cum am enumerat anterior, este rău. Nu, ci este poate pentru unii dintre voi o capcană sau poate pentru unii dintre voi ceva ce chiar trebuie să se întâmple pentru a răsări soarele ulterior. Dacă sunteți persoane singure, puteți să vă simțiți voi atrăgători, voi magnetici, să primiți complimente, dar atenție de la cine le primiți. Dacă interacționați cu cineva din familie, s-ar putea o energie feminină să fie așa cumva lingușitoare, să vă treziți că este mai amabilă și mai drăguță ca de obicei și să nu știți ce vrea de la voi. Clar va dori ceva. O energie feminină ca femeie sau un bărbat care are o plecare din aceasta mai artistică și o energie feminină mai evidentă. 9 de monede spune că trebuie să fiți centrat pe misiunea voastră, pe gândul vostru, pe structura voastră lăuntrică și pe ceea ce credeți voi că este mai bine de făcut. Această carte arată independență, arată că mi-e bine așa cum sunt și cu toate astea va exista o ispită. Moartea, arcana fără nume, din 13, ne-a dezbrăcat, efectiv, și ne-a lăsat în mijlocul străzii vulnerabili. Dacă am reușit să înlăturăm ceva ce nu funcționa și se prezintă o potențială reluare sau o situație, acum, în viața noastră, poate că a rămas totuși ceva acolo ce mai trebuie analizat. Moartea spune că această trăire a ta și starea în care tu te afli în momentul de față, dacă ești bine, trebuie cumva menținută, pentru că ai obținut-o greu. Dacă ești singur, poate însemna că această perioadă din viața ta se încheie și că un nou început frumos, bun și potrivit pentru tine există deja aici. Poate apărea cineva nou. Ce cărticică mai doresc eu? Temperanța. Dragii mei, exact cum spuneam, echilibru. Echilibru în toate. Se pot prezenta situații care pot fi extraordinar de frumoase, dar să vă gândiți că orice acțiune are și o consecință. Orice cauză are și un efect. Fiți cu băgare de seamă și trăiți cum vă îndeamnă sufletul vostru. Potențial aici de revenire și de o interacțiune din aceasta amoroasă la cote înalte există, sau cel puțin de comunicare pasională. Pe plan financiar, în contextul afișat, s-ar putea ca weekendul acesta să nu vă dea pace, să vă macine așa o potențială sau o probabilă dispută, discuție cu colegi, cu rivali, cu cineva, cu un șef, vulpea, care, nu știu, v-a făcut să vă săturați de ceva, să vă deranjeze, să nu vă placă și să nu vă convină. Sau cu familia, unde voi sunteți cel care sacrifică de fiecare dată tot. Cartea lunii este într-o zonă de sacrificiu. Posibil aici să existe o energie feminină sau o temă a mamei care să aibă nevoie de ajutorul vostru și voi să fiți într-un blocaj sau blocați să nu puteți face acest lucru. Sau să discutați voi, mamă fiind, cu un copil de-al vostru și să vă
macine acest lucru și atunci să existe tendința ca voi să vă impuneți punctul de vedere pentru că voi sunteți părintele. Până la urma urmei suntem toți suflete. Nu deținem copii, doar îi ghidăm. Mai poate însemna aici că aveți acest conflict interior, vă macină ceva la locul de muncă și poate în acest weekend vă hotărâți să puneți stop, să încheiați un fel de compromis, să vă eliberați de un anume grad de toxicitate, în sensul că dacă nu vă mai place acolo sau dacă nu vă mai face plăcere activitatea, să evitați aceste lucruri nefavorabile pentru voi și să puneți în aplicare un plan. Atenție dacă aveți interacțiuni pasionale, există aici fertilitatea. Pajul de spade spune că este timpul să fiți inteligenți, că puteți fi inteligenți și puteți întoarce această situație sau puteți să vă retrageți din acest conflict prin a demonstra ceva, o abilitate de-a voastră foarte bună, pentru că sunteți dotați și echipați cu un nivel de inteligență care vă permite retragerea glorios din acest conflict pe care îl aveți. Din nou apare tema copilului, deci posibil să fie o discuție în neam, în familie, care implică un copil sau cu un copil, voi știți cel mai bine. Sau un copil traversează la locul de muncă, ceea ce am spus anterior, și atunci pe voi, ca părinți, să vă afecteze. Zece de cupe vorbește despre împlinire și despre atingerea scopului, dar cumva înspre binele tuturor, adică să ieșiți basma curată din povestea asta, să lăsați chiar și loc de bună ziua, pentru că este cel mai bine pentru voi să faceți acest lucru în acest moment. Temperanța spune diplomație și pe termen lung să știți că veți fi mult mai câștigați așa. La nivel emoțional sau de sănătate, iată că există tema medicinei, există axa medicinei aici, reprezentată de una dintre polaritățile sale, de eremit, de pusnic sau fecioară. Deci, în concret, cumva cred că mai aveți nevoie să cercetați ceva pentru vindecarea voastră fizică, pentru că dacă vi s-a spus că aveți un drum mai greu de parcurs, drumul este mai ușor decât vi s-a spus că este. Iar aici văd regele de monede, care reprezintă o persoană sau pe voi, care intrați în controlul acestui lucru și vă liniștiți. Vă dați seama că totuși, indiferent că sunteți pacient sau că sunteți voi în viața voastră personală, aveți controlul asupra narativei, asupra poveștii voastre și că puteți să faceți lucrurile așa cum vă doriți. Aici mai poate fi o temă legată de chestionarea loialității cuiva, pentru că avem vulpea, care se poate, sub o formă sau alta, să vă fie parte din destin. Și spun destin pentru că știți părerea mea despre destin. Se poate, într-adevăr, acest weekend să se lase cu continuitate și pe data de 17, adică ceva ce vă macină emoțional în weekend să găsească o rezolvare începând de luni, din data de 17, cred că așa pică, nu, marți. Bun. Regele acesta de monede poate fi omul la care voi vă gândiți și vă doriți să se manifeste, să apară, să existe în viața voastră, dar nu așa cum este el acum, ci ca un adult, ca un om așezat și ca un om integru.
posibil un om să fi pozat în ceva ce nu este, în ceva integru și el să fi fost fix omul cu masca sau, nu știu, clovnul din poveste, un bufon, pentru că vulpea reprezintă și ceva comic la nivel de păcălici, cum spunea bunica mea pe vremuri. Sunt cu ochii pe o soluție, din nou se repetă tema copilului, sau cercetez pentru unii dintre voi să văd dacă cineva m-a înșelat sau ce face, cercetez în online sau mă interesez undeva. Atenție că s-ar putea cineva să vă mintă, să nu vă poarte interesul, să vă dezavantajeze informațiile pe care poate le aflați și atunci să fie în detrimentul vostru și voi să o luați de bună. Regina de monede spune că trebuie să rămâneți într-o de monede. Regina de cupe spune că voi trebuie să rămâneți într-o stare de iubire, într-o stare de liniște și poate de iertare. Aveți capacitatea, după cum spuneam, intelectuală de a mirosi de la distanță un neadevăr. Și în această combinație de cărți, mesajul este că iubirea pe care o simt mă face să descoper lucruri sau să înțeleg, să văd cu ochii mei. Nu cred până nu văd eu cu ochii mei sau nu cred până nu citesc eu cu ochii mei, pentru că eu iubesc această persoană. Și atunci să vă retrageți, poate dacă descoperiți ceva, un adevăr, pentru a procesa intern informația care, bună, rea, depinde de ce aflați acolo, să fie de fapt o formă de scăpare și să deschidă drumul vostru în viață, o eliberare. Medical vorbind, atenție la furie, atenție la ficat, atenție la plămâni, atenție la zona pieptului, la cum respirați, atenție la inimă, la cum iubiți, pentru că s-ar putea să fie și o undă din aceasta de codependență, să nu mă pot detașa de ceva anume, să-mi fi intrat atât de tare în felul de a fi, să fie o deprindere. Elevare, înălțare. Deciziile pe care le iei în weekendul acesta conștient te duc către înălțare, te duc către frecvența iubirii, te duc pe tine către suflet, către iubirea pură și adevărată. Este ceva de luat în calcul. Ca semne astrologice avem la relație, așa, Capricorn, Leu, Pești, Fecioară, Scorpion, Săgetător. La partea de plan material avem Rac, avem Leu, avem Săgetător, avem Gemeni și avem Pești. La partea de stare emoțională, sănătate, starea noastră de bine, avem Taur. Pot fi și Fecioară sau Capricorn, pentru că am aici Fecioara, avem Vărsător, avem Pești și avem Gemeni. Talismanele pentru întreg weekendul.
O fetiță, tema unui copil care are nevoie de suportul vostru. Va trebui să aveți răbdare cu acest copil. S-ar putea să facă ceva boacăne, să fie fost impulsiv sau să fie impulsiv, sau să gândească irațional și voi să fiți ancora, să-l ghidați, să-l calmați și să-i arătați calea cea bună. Apare evident relația care, după cum spuneam, s-ar putea să existe așa o sămânță de pasiune care răsare de nicăieri și să fiți vigilenți. Un ceas și o cheie care vorbesc despre o șansă de a vedea real sau de a citi printre rânduri, de a descoperi ceva, pentru că miros de la depărtare adevărul. Să vă gândiți liber, să nu gândiți în cutie, știți vorba aceea, să încercați să vedeți dincolo de ceea ce pare a fi realitate, Y, pentru că există două posibilități aici, sau s-ar putea să fie adevărul meu și adevărul tău. Un palmier care vorbește despre relaxare, aceasta poate fi temperanța, mai ales sâmbătă. V-am spus că există aici ceva legat de eros și de erotism și o cifră 1, energia masculină să dea năvală, că vorbim despre femeie, că vorbim despre bărbat, dacă sunteți domni. Persoana la care voi vă gândiți, doamna la care voi vă gândiți și așa mai departe, s-ar putea să vă scrie dintr-o dată niște trăznăi pe care voi de-abia așteptați să le auziți, dar care să fie parțial ceea ce aveți nevoie. Mai avem inițiala I și S, care vorbește despre is, o situație care este pasională acum și pare relaxantă, să nu se transforme ulterior într-o separare, ceva ce acum se unește, apoi să se separe. Nu este neapărat, dar se poate întâmpla. Sau sau și eu te iubesc și eu mă simt atrasă de tine și din nou să aveți grijă cine este cuceritorul din poveste. Pentru că energia masculină trebuie să cucerească, nu cea feminină. Vă mulțumesc tare mult, să aveți un weekend minunat. Vă îmbrățișez pe toți cu drag și vă doresc mult, mult bine. Să ne reauzim sănătoși în curând. Vă îmbrățișez, pa, pa!